Bună ziua, dragilor! Bună ziua! Azi o să facem un mic tutorial în care să vă arăt un Dream League 2016. Dacă vreau să încep să iei aceasta și dacă voi doriți, ca să pot să o să vină și Dream League 2017, să o terminăm pe acesta și după aceea să vedem ce mai facem. Mai postăm cu câteva jocuri, depinde de voi. Acum o să vă spun de acum. Eu am băgat hack la telefon ca să eu o să fac cum vreți voi. Cu hack, fără hack, deocamdată pe moment o să fie fără. Să vedeți echipa. Uitați. Bun, să-l dăm afară, îl băgăm până la jucători. Da, o să lăsăm așa deocamdată și o să dăm play. Uitați. E prima, adică nu e prima oară care joc, dar m-am hotărât să fac acest joc doar pentru voi. Dar să stați puțin să joc, dacă îmi place mie să joc. Dacă încă nu să joc, așa stați puțin. Bun. Pele. Pele prinde mingea și este în afara careului. În afara terenului. Să jucăm așa, deocamdată, că e mai simplu și pentru noi și pentru voi și pentru noi. Kent. Pentru Brohill. Angusia. Perde Angusia. Mi-e dor să vorbesc și să joc și o să le vedem cum o să ne răspund. Brum. Brum, pasă lui Pele și Pele se duce Pele. Bun, Pele. Ce gol frumos în atac se duce Pele. Uitați. Se duce, pase, pasa lui și se duce și asta gol. 1-0 pentru Dream League. Și tot așa o să te uiți cum o să fie, cum să se numească echipa, ce emblemă o să-i pun, de care vreți voi. Și dă un șut de tocmai pe lângă poartă. Brum, nu prinde balonul, Angusia, pentru Pele, pentru Kent. Pentru Brum, nu offside, să duce Brum, centrează, dar nu e meme. Dă înapoi lui Kent, care prinde foarte drept și Pele. Șut pe lângă. O să-l dau mai des. Cum am spus, vreau să tărâți cum o să pun emblema și tot ce... Emblema și numele echipii, da. Emblema și numele echipii, am uitat. O să fiu un pic răcit, dar asta e. Adică nu sunt răcit. Uite la penalti! Nu! Bravo până la cartonaș, n-adică. Că nu a dat nimic, trebuie să apăr că e prima oară că e penalti. Să vedem. Am apărat-o! Ce bine am făcut că am apărat-o! Ce reflex de portar, ce reflexe am! Se duce și noi. Zuic. Zuic te dă lui... Nu am văzut. Free. Lui Pela. Anguisa. Pierde balonul. Anguisa se centrează, dar o ia. Brohill. Brun s-a oprit. Vedem acum pe Brun. Salut, Brun. Dar nu mă prinde. Să facem o schimbare.
O să-l băgăm pe în locul bun și atât. Începe oaspeții. Recuperează bine. Pele. Brohin. Pasă lui Galarger. Șutul lui Galarger. Dar e blocat, un blocaj. Recuperează Galarger. Și ce greșeală facem când nici o dă peste poartă? Nu se poate așa ceva să dai mingea peste poartă. Nu se poate. Nu se poate așa ceva. Și da, și mai am să vă spun ceva. Dacă vrei să mai facem și alte jocuri, ce jocuri vrei să spuneți, adică pe telefon. Ce jocuri vreți? Driving-uri, am un joc șmecher. Ca CSGO și penalti. Și alo galben. Munga. Gol! Lazaro Pele! 2-0! Dubla lui Pele! Să vedem acum Brohin pasă lui Galarger, pasă lui Pele! Gol! Hat-trick-ul lui Pele! Eu vă spun de acum, eu sunt mai mult numai pe atacuri, stau pe mingea până atac. Asta sunt eu, ca să prind 2 multe gole. Ca să știți, o să pun primul episod, cred că o să vedem cum o să puneți voi. Cum vreți voi să fie, pe fiecare zi. Ignora mașina aia, e unicul marfă de vânzare. Da, de așa, să revenim la asta și o să fac uit. Pele. Bate pe portare. Și nu e. Ești foarte bun. Alu Pele. McKay. Kent. Frumos pas al lui Kent. Galarin. Hanguisa. Fly. Free. Anderson. Brian. Pela. Se duce Pele. Eu nu zic Pele, eu zic după nume. Nu pot să-i prind pe toți la fel. Adică pe toți să zic că nu-și corectez. Eu pun nume așa mai greuț. Nu știu dacă am făcut așa. Da, o să aibă maxim de 10 minute episodul. Voi o să duceți echipa, emblema autorului și numele echipei, cum vreți. Dacă vreți Steaua o fac, dacă vreți Dinamo o fac ce vreți voi. Și deocamdată o să jucăm cu Magen, jucăm la ei, cred, paleta. Uitați ce transferuri sunt, Lewandowski, acum nu mai e o paletă. S-a dus oferta. Uitați, dacă vreau să iau ăla, da, o să uităm cum vreți, cu hack sau fără hack, cum vreți. Și cam atât am vrut să vă spun. Dacă vreți puteți să mai jucăm și alte jocuri, hotărâtă de voi. Orice joc posibil pot să-l joc. Ce joc vreți, aia-l joc. Da? Ne vedem!